Bun! Salut, sunt Aero și bine m-am găsit la un nou Let's Play. De data asta am să vă prezint ce am făcut eu ieri. De ce n-am postat? Pentru că am făcut această insulă și nu cred că doreați să vedeți cum pun dirt la nesfârșit dirt. Da, și mi-am făcut și o casă aici. Priviți! O casă imensă care consumă foarte multe resurse. Credeți. Foarte multe. Și când spun foarte multe, mă refer la foarte multe. Hai să vedem cum o să iasă acoperișul. Ups. Băi. Nu pica. Cred că am luat-o. Poc. Cred, băi, ce mă enervează. Să dureze foarte mult. Până le pun. Dar nu știu cum să le pun. Bun, deci asta o să fie spatele casei și aia o să fie fața. Bun, deci stați. Că aici o să fac așa. Nu cred, mă. Hai, Marcel, ajută-mă. Mulțumesc. Dar de ce nu se pune? Uite-mă! Marcela ajută-mă și dacă nu știți, tărăcupul meu se numește Marcela. Bun, deci cam atât cred că o să fie. Da, cred că da. Bun. Nu așa. O să dureze foarte mult. Sper să strângem măcar 4 like-uri pentru acest episod. Pentru că m-am chinuit foarte mult la chestia asta. Casă. Sper să iasă ca și o casă. Sper. Și ce am căzut? Am căzut. Nu se poate, am căzut. Păi ține-te, băi. Păi risuferi, ține-te. Și cred că o să mai tai linia, dar asta nu contează. Vedem la final cum iese. Sper să vă placă. Îmi place cum arată. Fucking shit. Asta cred că asta trebuia să fie fața. Da, m-am încurcat. M-ar făcut. Trebuie să le spar pe toate. Trebuia să fie aia la altă față. Bă, ce mă stresează. Băi, nu cred. Deci, atâta mă enervează.
Mersi. Ai și căzut. Și dacă asta e fața, înseamnă că de aici trebuie să fie ușa. Poate afară. Da, și al doilea let's play cred că o să fie din FIFA. Văd eu din ce să-l fac. Ce mă enervează. Uite, frate, cât e până acolo. Și trebuie să stau neapărat așa, pentru că dacă nu, să se pune invers scările. Pentru că viața e frumoasă. Da, și șampion pe aia, cred. Știu. Și vine și ploaia, pentru că viața e frumoasă. Deci uitați-vă la ce am muncit eu. Și dacă nu strângem 4 like, nu strângem 4 like-uri, să te dori, bă, uite. Uite în urmă. Îi dau cu capul în urmă. Și pe asta ce mult am ridicat-o. Bă, pune! Trebuie să stau aici, cred. Da, o să dureze foarte mult. Și ca să nu stric let's play-ul cu asta, o să revin când este aproape terminată. Da, bă, deci am revenit și aparent cam există o limită de blocuri de care nu știam. Așa că n-am putut să termin acoperișul în liniște și pace. Și că l-am făcut plat exact. Din casă se vede, nu știu că nu se vede rătură din casă, dar merge. Deci acum fac. Trebuie să sparg dărtul de jos și să pun lemn de jos, da. De ce nu? Pentru că arată, eu zic că arată mai frumos cu lemn. Da. Și o să pun și camera cu chesturi. Adică nu o să mai fie nicio cameră cu chesturi. O să pun chesturile aici în cameră, aici în casă de fapt, aici. Da. Și uitați, aici o să pun ușa. Wow! Pleaș. Se vede, băi, frate, bă. O să mut chesturile sus. Și o să mut toate chesturile acolo sus. Uitați de ce frumos se vede în sus. Mi-e place cum e și casa. Sper ca și vouă să vă placă. Și cred că o să pun un strat de lemn pe deasupra, nu mai sparg dărtul, pentru că deja mă termină. De cât am tot lucrat pe ea. Și nu știu
Cât are oare? Câte blocuri are? Cred că o să-i fac 2 etaje. Băgați să seama. Da, o să pun. Bun, și am cam terminat și cu acest let's play. Am fost Aero, ne vedem data viitoare. Pa, pa!